Salutare tuturor și bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi o să vă prezint un Suzuki SV650 din 2018. Hai să vedem! Înainte să începem, nu uitați să dați un share, un like și un subscribe. Suzuki a lansat pentru prima dată modelul SV650 în anul 1999. În prezent am ajuns la generația a treia, care este aliniată cu ultimele standarde de poluare și ultimele cerințe ale pieței. Modelul pe care eu îl dețin este din 2018, are un motor de 645 de centimetri, două pistoane în V, un V la 90 de grade. Avem două bujii pe cilindru, ceea ce o ajută să obțină, printre altele, un consum mai bun și emisii scăzute. Conform standardului NEDC, această motocicletă emite doar 89 de grame de CO2 pe kilometru. Bineînțeles, câteva din întrebările voastre sunt: este aceasta o motocicletă potrivită pentru un începător? Este o motocicletă potrivită pentru oraș? Și este cumva o motocicletă lentă? O să încerc în minutele următoare să vă răspund la aceste întrebări. Acest motor dezvoltă 56 de kW, adică undeva la 75 de cai putere și undeva la 63 de Nm. 0-100 îl face undeva până în 4 secunde. Părerea mea este că nu este o motocicletă lentă și aș veni cu două argumente. Primul ar fi acela că există pe piață multe mașini care au 100 de cai putere și 1200 de kilograme și totuși reușim să mergem cu ele zi de zi, nu avem nicio problemă. Iar al doilea argument ar fi acela că, de exemplu, un Lamborghini Aventador face 100 în 3,1 secunde. Sau dacă vorbim de mașini mai pentru buzunarul nostru, Jaguarul meu face 100 undeva la 7,5-8 secunde. După părerea mea, este o motocicletă foarte bună pentru un începător, dar și pentru un rider mai experimentat care vrea să se distreze puțin. Totodată, eu cred că este o motocicletă extraordinară pentru oraș, deoarece este scurtă, îngustă și, cel mai important, are decât 198 de kilograme, adică este o motocicletă foarte, foarte ușoară după părerea mea. Modelul SV650 este un model de buget, din câte știu eu costă până în 7.000 de euro, dar totodată cred că este o motocicletă foarte fiabilă datorită simplității ei. Avem ABS față-spate, o opțiune foarte, foarte importantă, Low RPM Assist și Easy Start. Low RPM Assist este o funcție a motocicletei care ne permite să plecăm foarte, foarte lean doar folosind ambreiajul. Este foarte utilă această opțiune pentru traficul urban, traficul foarte, foarte aglomerat, iar opțiunea de Easy Start, cei de la Suzuki spun că este o tehnologie care permite motocicletei să pornească foarte, foarte ușor.
Alte detalii tehnice, așa rapid, care ar merita menționate: avem un rezervor de 15,5 litri, două discuri pe față cu două pistonașe, un disc pe spate cu un pistonaș, anvelope destul de ieftine, undeva la 1200 de lei, lățimea pentru spate este de 160, iar pentru față de 120. Nu avem o furcă reglabilă pe față, dar nu cred că vom avea nevoie. Cum am spus, este o motocicletă basic. Viteza maximă este undeva la 205 km pe oră, nici nu avem nevoie de mai mult, iar această motocicletă față de una stock are câteva modificări. Prima este toba de eșapament de la Yoshimura, apoi avem parbrizul. Motocicleta din fabrică nu vine cu parbriz, după care numărul, avem un număr scurt, și șaua. Din fabrică șaua vine perfect dreaptă, nu avem aceste striații. Nu am reușit până acum să îi fac un test de consum, dar pe viitor o să facem și un video despre cât consumă plin pe plin. Vă sfătuiesc să vă informați și să vă alegeți cu foarte mare atenție mașina pe care vreți să vă cumpărați, motocicleta pe care vreți să vă cumpărați și totodată orice produs de care aveți nevoie. Această motocicletă folosește un ulei 10W40. Eu folosesc un ulei full sintetic de la Motul. Vă sfătuiesc să citiți cu mare atenție manualul utilizatorului și să nu uitați că o motocicletă este destul de greu de întreținut. Pe lângă intervalele de service, ulei și filtru de ulei, aceasta necesită o mai mare atenție decât i-ați acorda mașinii dumneavoastră. Trebuie să curățați și să lubrifiați lanțul, de exemplu, odată la 800 de km, 1000 de km, depinde foarte mult și de condițiile în care mergeți. Totodată se fac anumite verificări periodice la sistemul de frânare și așa mai departe. Totodată poate fi o problemă în cazul în care nu stați la casă, unde parcați motocicleta pe timp de iarnă. Exemplarul prezentat astăzi are iluminare cu halogen pentru fază scurtă, fază lungă și poziții, iar semnalizările față-spate sunt pe LED. Vreau să precizez faptul că nu veți găsi foarte multe accesorii pentru această motocicletă, deoarece este o motocicletă ieftină, este un entry level, iar mari producători, cum ar fi Rizoma, de exemplu, se concentrează pe un alt fel de segment. Este o zi de duminică foarte frumoasă pentru o plimbare. Din păcate, în această zonă bate puțin vântul și sper că mă aud destul de bine pe filmare. Pe Giulio îl găsiți pe bulevardul Dacia 75A, gard în gard cu benzinăria Lukoil. Găsiți și numărul lui de telefon în descriere, iar eu vă spun toate cele bune până data viitoare.